Va mai ieșit odată. Încă un mandat. O să fiți iar voi, tot ăia, aceleași minciuni, aceleași pomeni, aceeași nesimțire, aceeași Românie, aia care vă place. Aș vrea ca România să devină țară străină. M-am săturat de companii străine bune care vin în România și devin de rahat din cauza angajaților români. Nu mai vreau o țară care își alungă oamenii peste graniță cu milioanele ca să trăiască din banii pe care îi trimit acasă emigranții cu miliardele. M-am săturat să văd că românii se plâng, dar nu se implică. M-am săturat să stau cu ochii pe toată lumea ca să nu mă fure. M-am săturat de senzația că România este de fapt o boală incurabilă de 2000 de ani încoace. M-am săturat de din dragoste, test de fidelitate și alte nenorociri care transformă în bani tâmpenia omenească. Nu vreau să mai dau 30 de milioane pe o zugrăveală proastă. De-aia m-am apucat să-mi zugrăvesc singur apartamentul. Vreau o țară cu străzile pline de copii, nu de câini. Mă scoate din minți exploatarea suferinței de către niște inși, ale căror mecledeși prin gar bătrân spun de la sine: un câine merită o moarte de câine. M-am săturat de blugii Levi's care se fac la Focșani și se rup în cur la București. Aș vrea mai mult verde în orașul ăsta gri. Mi-aș dori să se respecte intimitatea. M-am săturat să fac 12 ore cu mașina până la Arad pentru că toți cretinii ăștia în 20 de ani nu au fost în stare să facă o autostradă. M-am săturat să văd polițiști care iau bătaie de la toată lumea ca la jocuri mecanice. Aș vrea să nu se mai iluzioneze nimeni. Mojicia provoacă doar scârbă, nu teamă. Vreau ca o Coca-Cola de la noi să aibă același gust cu cea de afară. M-am săturat de numele proștilor pe toate parcurile. Mă cam enervează că nu mă pot decide. Cu sau fără violență. M-am săturat de viitor. De viitorul de căcat. În caz că ați uitat, alegerile astea nu o să fie ultimele. Voi, în schimb, sunteți ultimii politicieni. Trebuie alții. Altfel.